Bună ziua și bine v-am regăsit la un nou vlog. De această dată va fi unul cu și despre mâncare. De mult am așteptat să filmez aceste clipuri. Astăzi vom degusta noul meniu la KFC, apoi o să mergem și la Mac și poate la Burger King. Deci hai să vedem ce au noul meniu și ce nu trebuie. O să luăm aici. Uitați, acesta e noul meniu cu castraveți murați, cred. Să luăm un meniu. Nu, meniu normal. Să luăm niște castraveciori separat să vedem cum o să plătim. Nu este reclamă sau promovare, am vrea noi. KFC, dacă vezi acest video, mă contacteze. Având în vedere că este duminică, astăzi o să vedem puțin și timpul cât o să dureze și o să comparăm puțin între Mac și o să facem un mic cu el, să vedem care câștigă. Atât la gust, timp de pregătire și deci, sincer să fiu, nu a durat nici măcar un minut și mi-a venit comanda, adică, na, avantajul să fie influencer se pare. Ne bucurăm că beneficiem de acest serviciu. Acum o să fim oricum obiectivi, adică nu o să ținem cu niciunul. Deci, nota 10 din 10 la servire, timp de așteptare 1 minut, sincer, 1 minut. Bun, o să vă arătăm aici bonul, 17,60 €, da, am achitat. Acum o să revenim direct cu degustarea. Sosul este barbecue, acum l-am desfăcut. Nu aveau sos nou, mie asta îmi place barbecue. La cartofi clasici. Calzi, bun. Mă curios ăștia. Să nu dau pe aici. Nu știu, iau cu mâna. Wow, foarte activ. Cred că se notează. Sincer, un pic cam mic față de ce s-a obișnuit, să vedeți aici. Să-l desfacem puțin. Aici avem și castraveții. Foarte bun. Și burgerul. Deja carton nota 10, că se ia clasici, o fost calzi, sosul barbecue îmi place mie, deci castraveții normal, da, nu. Avem castravețe, ceapă, salată, cam un pic să recepă sos. Gustul acceptabil. Un 8 din 10 la Twister, tot 8 din 10, castraveți, nu știu, da, 10 din 10 pe castraveți și bun, rece, da, 9 din 10. Deci pe ansamblu, cam greu de învins KFC-ul astăzi, sincer. O să vedem și la celelalte, dacă ne surprinde careva. Până acum, câștigător KFC, preț, timp de așteptare, gust, nu știu, tot. Bun, și acum am revenit cu partea a doua a acestui videoclip. După cum observați, direct de la Mac, concurentul direct al KFC-ului. Dar noi suntem în continuare obiectivi, nu ținem nici cu unul, nici cu altul. Și o să vedem cât de bine se prezintă Mac-ul și la final vedem cine câștigă sau egalitate. Revenim direct cu comanda. O să luăm ăsta mai mare. Așa, alegem double cheese. Așa. Ok. Cartofi clasici. Oasis. Gheață. Cam atât. Am notat că mai trebuie să alegem încă unul. Și o să primim ceva figurină cu Spider-Man. Mai greu cu touch-ul.
Nu știu de ce nu a luat. Că nu merge serviciul la masă, o să trebuiască să așteptăm să luăm. Aici are în mare minus. Bun, am revenit direct de la locul faptei, am plătit până la urmă. Aici 15 euro 30. Sincer, timpul de așteptare, dezastru și plus că nu a mers aparatul, trebuie să plătim la casă. Bun, deci avem figurina, cartofii, sucul, burgerii și șervețele bune. O să începem cu cartofii să nu se răcească. Cartofii 10 din 10, bate cartofii de la KFC, clar. Cartofii de la Mac. Bun, asta e părerea mea, dar cred că majoritatea zicem la fel. Te lăsa în comentarii. Acum să vedeți aici. Ăsta e dublu cheese bacon, cred că. Da. Ok. 8 din 10. Nu știu, în primul se pare sărat, nu știu de ce. Ăsta e mini cheeseburgerul. Da, mai așa pe sărăcie mai. Bun. Din 10. Sucul. E ok că e rece, dar nu știu, nu mi-a pus gheață, nu știu, normal am luat cu gheață, deci nu știu. Dar e rece, da, nu știu. Deci o să dau 8 din 10 pentru asta, practic lipsește viața. Și figurina de la meniul special cu Spider-Man și ai cutia. Să vedem mai bine. Cu dați puțină gălăgea pe fundal, că sunt și copii, bineînțeles. N-avem ce să facem. Dar nu știu cum o montez aia. Habar n-am, sincer, nu știu exact cum. Cred că l-am pus invers sau nu știu. Dar ceva de genul. Dar nu știu, cred că e invers, vine că aici scrie McDonald's. Da, da, deci asta e figurina de la meniul special. Cred că KFC-ul a câștigat de această dată, fără supărare. Cartofii cu siguranță câștigă cei de la Mac. Timpul de așteptare, KFC-ul jos pălăria, nu m-am așteptat, n-am pățit niciodată cum am pornit camera, am văzut că s-a uitat. Nu m-am pus bine pe scaun, mi-a venit comanda. Aici am avut probleme și să plătim la aparat, am așteptat cred că 10-15 minute până a fost comanda gata. Uita să-mi pună figurina. Da, deci astăzi câștigă KFC. Nu uitați, dacă vă place, să apăsați butonul de like, să continuăm această serie și lăsați în comentarii cu ce restaurante și fast food-uri mai doriți să facem. Quick, nu știu, orice. Revenim, ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc pentru cei care mă susțineți și mă urmăriți, iar pentru cei cu gurile rele, să știți că nu mă demotivează vorbele voastre, din contră mă motivează, iar știți cum e vorba aceea, câine latră, ursul merge. V-am pupat și ne vedem la următorul videoclip.